Salut! Eu sunt Dragoș. Până acum nu am vorbit, fiindcă nu m-au lăsat, dar am vorbit acum cu ei. Și astăzi ne vom juca YouTubers Live. Hai să ne facem, să mă fac. Deci, eu cum sunt brunet, mă voi face și aici brunet. Am un păr de genul ăsta. Nu e aici fix părul meu. Ochii i-am căprui. Gura o las așa. Barbă nu am. Tricou îmi place cel mai mult ăsta, fiindcă sunt fan basket. Și acești pantaloni. Papucii mi pun pe aceștia, fiindcă sunt verzi și îmi place verdele. Și ochelari nu îmi pun. Chiar dacă normal eu am ochelari ceva de genul ăsta negru. Nu vreau să-mi pun ochelari. Next. Vreau să fiu sociabil. Next. De gaming, da. Jocul ăsta normal costă bani. Numai că eu l-am luat de pe Aptoid. Nu mi l-a dat cu hack. Deci ok. Dragoș. Numele canalului e clar, Dragoș007, cum mă cheamă și acum. Dragoș007. Da. Acum. Eu mai am un cont pe care de fapt mă joc singur așa, în caz de să vă dau cum faci când intri pe cont. Dacă ai două conturi și intri pe celălalt. Mi-am pus ochelari. Cred că mi-am pus din greșeală. Așa. Apăs. Da, apăs. De fapt, hai să dăm skip. Nu, skip, fiindcă l-am mai făcut odată. O să vă învăț acum ce trebuie să faceți. Trebuie să vă duceți aici. Dați un new gaming video. Și acum vede doar un joc. Asta îl aleg. Gameplay. N-am încă unul. Prima impresie. Și acum trebuie să vă alegeți. Aici la calculator e totul ok. Dar aici trebuie să dați low resolution. Și aici prima no filter. Și a doua asta. Start recording. Next. Scuzați plânsul dacă se aude pe fundal. E sora mea. Aici vom începe cu asta. Aici vom face asta. Îmi cer mii de scuze pentru ce se aude. Chiar îmi cer mii de scuze. Absolut tot ce se aude. Din păcate încă nu avem un intro. Și nici un outro. Cred că așa se zice. Cred că voi tăia acum când mă duc să întreb ce tot are. Da, probabil asta. Așa. Da, am revenit. Nu știu ce avea. În primul rând... ne apare asta aici. Da, așa. Vom lua și de... face și aici. Ok, știu deja. Charisma Points. Cu astea poți cumpăra chestii de pe aici. Deocamdată nu de trebuie. Aici ai... normal scrie invers.
energie și rest. Dacă vreți să-ți faci și restul, cred că e invers, nu știu, rest, trebuie să te culci. Și ca să-ți faci energia, bine, acum ai prima cameră, faci așa, te duci să mănânci. Eu voi da timpul mai repede acum, ca să nu vă plictisesc. Așa, perfect, timp normal. Voi vrea să mai fac ceva pe jocul ăsta. Am 100 de bani, adică mă pot duce aici să-mi upgradez calculatorul. Așa, jocul ăsta e și pe calculator. Eu acum mă joc de pe telefon, v-am spus, cred. Îmi voi lua această tastatură și îmi cer scuze pentru notificări. Și acest monitor. Nu mai am treabă aici. Așa, și ar trebui să ne vină pachetele. Să sperăm că să ne vină pachetele. Și faci bani, adică de aici. Faci bănuți. Bine, eu acum nu am făcut, fiindcă am doar 89 de abonați. Și uite, mi-a venit și calculatorul. Sper să se audă. Adică trebuie să-mi cumpăr un microfon. Da. Acum voi vrea să studiez, fiindcă după aia vine mama și îl ceartă și nu mai e fericit. Trebuie să se ducă să studieze. Și acum să ne facem un prieten sau prietenă? Nu știu exact. Friends? Mă, am toate fete, o să iau pe Skyler. Ăsta-i băiatul, e perfect. Marisi. Hai să vedem. Îmi cer scuze din nou. Din nou am tăiat. Da. Aoleu, iar mă ceartă. Da, asta nu prea ieși. Bine, contează. Putem să ne ducem și la muncă ca să facem bani. Nu o să ne trebuiască scaun. Sper că se poate schimba. Să sperăm. Să facem noapte. Acum vom merge să studiem. Apoi vom merge... Nu pot. Să studiem iarăși. Studiem de 2 ori. Din păcate nu mă pot duce încă la work. La muncă. Da. Nouă consolă într-o zi. Bun. It's ok. E ok. Mi cer scuze din nou. Da. Salut. Am revenit. Îmi cer scuze că tot opresc așa. Numai că e destul de greu să filmezi când ești cu o soră mai mică în casă. Credeți-mă. E destul de greu. Stai, mi s-a pus pe stop. Da, că vreau să lucrez așa. Speed. Hai să alerg un pic. Am ajuns și noi. Mâncăm și
Ne culcăm și mâncăm, scuze. Și studiem. Chiar dacă un examen vine în 20 de zile și eu știu că parcă la level 5 sau 4 tremuți. Deci acum să încerc să strâng 160. Fapt. Ne. Și stai la casa ta, după aia te muți, de fapt nu vă mai spun nimica. Ca să nu vă dau spoilere. Acum, hai să așteptăm să vină. Să ne facem un prieten. Mergem aici. Friends. Marisi. Așa. Nu prea e bună la filmat, să ne trebuiască cineva, că să avem și angajați. Nu te cred că avem 99%. Sunt curios care dintre prieteni sunt mai buni la astea. Chat. Așa. Să vorbească cu ea. Eu îi mai dau până atunci odată. Și îi mai dau încă de două, trei ori. Cred că să facă bara aia full. Chat. Nu cred că îi dau de la început sau stau eu prea mult. Să văd dacă stau eu prea mult. Nu, pur și simplu dacă îi dau din nou. Se dă jos. Îi dă din greșeală invite. Noi am invitat-o. Uite-o. Și vorbim cu ea. Flirt. De ce nu? Nu. Arrow. Da, am putut. Bun. Hai să dăm un start. Hai să mai vorbim despre ceva cu ea. Despre Arrow? Că știu că îi place Arrow. Bă. Îmi place că Marisi stă cu spatele, deci e cel mai bine, știți? Tot Arrow. Știu că Arrow îi place. Arrow îi place cel mai mult. Să-i dăm și un cadou după aia. Și să mai dăm un cadou. Nu. Cursuri? Așa. Hai să ne facem prieteni. Nu. Asta. Poate îi place. Cursuri? Îi place? Nu. Arrow. Arrow îi place. Arrow.
Mai avem arău? Music? Mamă. Nu-i place. Îi place să gătească? Nu-i place nici asta. Să-i dăm un cadou. Crește. Tot un cadou. Hai să vedem iaht. Îi place despre iaht. Arrow. Arrow știu că îi place 100%. Să mai dăm ceva. Iaht. Asta cu spatele nu e nicio treabă. Arrow. Așa, mai vorbim despre ceva, despre... dăm un gift. De acum cred că trebuie să-i dăm cu gifturile. Sper să-i placă gătitul. S-a băguit aici din nou. Nu-i place. Nu. Nu slip. Nu vreau să dorm. Să mai vorbim. Dau flirt. Give a gift. Tot îi crește. E bine. Îi mai dau un flirt. Nu. Flirt, mă. Hug. Adică? Să luăm în brațe. Mi-a dat o nouă opțiune, aparent. Mai luăm în brațe, de ce nu? Și mai dăm și un cadou. Și mai dăm și un flirt. Acum mai facem hug. Și îi dăm un cadou. Îmbrățișați-vă. Acum trebuie să vină cadou. Ta-da! 100% prieteni. Special friend. Give a gift. Talk about fashion. No. Yacht. Money. Mamă. Îi mai dăm și un cadou. Vreau să-i fac și la asta 100%. După aia trebuie să ne și culcăm. Mai dăm un cadou. Nu-mi pasă dacă nu scade din bani. Serios că să mai postez. Tot 88 de abonați.
Hai să vedem ce mai face, ce mai zice. Îi dăm un cadou, vorbim despre Arrow, vorbim despre... Nu, îi mai dăm un cadou. Așa, hai să vedem. Mai vorbim. Așteptăm să vorbească. O, consola nouă, 20 de ore. Mamă. Cadou. Da. Bine, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Hai să încercăm să strângem 10 like-uri. Nu știu, să vedem. 10 like-uri aș vrea. Și 5 abonați, dacă se poate. Mulțumesc că v-ați uitat. Și la revedere!